pentru partea de iOS, ca să faceți conexiunea cu CarPlay, va trebui prima dată să mergem aici la setări, la Z-Link, la settings, debifăm Android Auto și bifăm CarLife. Așa. Și lăsăm Auto Reconnect pe off. Mergem să facem conexiunea Bluetooth. iPhone, l-a găsit. Îi dăm connect. .0 asociați. Durează mai mult la prima conectare, dar după aceea se va conecta mai ușor. Și este conectat. .0 asociați. Durează mai mult la prima conectare, dar după aceea se va conecta mai ușor. Și este conectat.